dau un refresh pe Instagram și le apare nu știu ce clip, îl iau de bun și trebuie să beau oțet cu mere în dimineața asta, că așa mi-arată acolo. Să-i ajuți pe oameni să-și dezvolte un filtru al informației care vine din toate părțile și cumva cred că și, bine, într-un fel algoritmul te ajută astăzi, pentru că cu ce rezonezi, la ce dai like, la ce dai share, cu ce interacționezi, cam aia îți arată și te bagă într-o bulă și atunci dacă te vede cumva că intri într-o direcție, cam pe acolo te duce. Corect. Dar ce părere ai de faptul că ar fi bine să te uiți la ideile proaste ca să dai exemple de așa, nu? Știi? Adică ai recomanda chestia asta oamenilor? Să se ducă, uite-te și la ce zic, la prostii, ca să știi, ca să vezi ce informație proastă poate să-și ia sau de slabă calitate poate să-și ia lumea, ca să nu faceți asta. N-ar fi bine să vezi cu ce preconcepții ar putea să vină lumea din punctul ăsta de vedere? Știi? Da, de asta și menționam că ajung să cumpăr și cărți de care nu sunt interesat sau autori care sunt blamați sau care nu au neapărat o imagine foarte bună, ca să văd și astfel de păreri, ca să trec prin filtru, să fac eu așa cum îmi dictează instinctul și informația pe care am acumulat-o. Pentru că dacă nu am, n-am ce să cern. Asta este o mică bucățică din ce s-a discutat. Mergi pe YouTube și vezi toată conversația și apoi spune-ne pe cine să mai invităm.